Hei, salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. De data asta voi încerca o serie nouă de Minecraft, Minecraft Hardcore. Să dăm dificultatea mare și hai să începem. Minecraft, noua serie de Minecraft Hardcore. Voi face mai multe episoade de Minecraft și am făcut seria am vrut să încep seria aceasta pentru că, în primul și în primul rând, am șters cealaltă serie, am șters din greșeală mapa, dar n-are nimic că jucăm pe aceasta. Sper să nu se vadă în lag, că mi-am instalat și reinstalat Mobizenul. În fine, n-are niciun înțeles, dar în fine. Hai să facem noi aici, hop, chestul, crafting table-ul, punem frumos aici. Dăm aici, ăsta, facem așa, mai facem un d-ăsta, facem un d-ăsta și un d-ăsta. De unde sunt toile alea? Tatuile, bum, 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 bum. Două de-astea am omorât una, ăsta nu-l omorâm. Unde-i cealaltă oaie? Tienjet, unde-i plecat? Tienjet. Gata, am făcut rost și de două luni. În plus, pe seria aceea am filmat numai aproape în toate episoadele am filmat numai multiplayer. Dar în această serie voi filma și nu numai multiplayer. Nu voi filma deloc multiplayer. Voi filma decât single player. Hai să luăm, să spargem, să ne facem unelte de piatră. Yay, hop. Și ca să în plus pe acea serie am jucat și am jucat și off camera, dar pe aceasta nu voi juca off camera. Două episoade de Minecraft vor apărea pe zi, deci să nu vă faceți griji. Și sunt foarte fericit pentru că am strâns 10 abonați. Deci 10 abonați și 170 de vizionări la 25 de videoclipuri. Cred că merge, dar sunt prea puține vizionări. Hai, ne ajunge atâta piatră. Ne facem un furnal. Facem un furnal aici. Îl punem aici. Nu facem nimic încă din el. Punem asta aici. Asta îl punem așa. Facem bețe. Un d-ăsta. Și un topor. Și ne mutăm. Ne mutăm. Haideți să luăm lemn. Las puțin. Uitați ce oaie! Oiecică, tu ești tare! Dacă tu numai mereu la țambale. Îmi scade deja feed-ul. Haideți să omorâm mai repede. Mamă, cât ți-a luat! Mamă, cât de repede alerg. Gata. S-a rezolvat problema. Mâncarea. Ne ducem noi să facem rost de lemn. Ne ducem, tăiem. Hai să tăiem, tăiem. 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 Tăiem noi copaci. Tăiem noi copaci. În episodul acesta nu vom face casa. Voi strânge doar materialele. Sper că v-a plăcut episodul de Walking Dead, sezonul 2. Nu mi-a plăcut sezonul 1 și așa că l-am filmat pe 2. Deci, sunt cam aceleași jocuri. Dar unul e mai tare decât celălalt. Adică ăla a început mai șmecher, a început mai tare primul sezon.
cu zombi și cu toate astea. Iar al doilea a început cu că i-a omorât, nu știu cum o cheamă pe femeia aia, a omorât tatăl lui Clementine, i-a omorât tatăl. Și da, e mai creepy unul decât celălalt. Deci, n-am ce să spun. Eu am mort aici. Murim. Murim. Ne ducem aici. S-a spuțit. Deci, îmi cer scuze că am avut așa, dar în fine. Haideți să continuăm. Haideți să continuăm noi. Vreau să găsesc și cel, în afară de Birchwood, mai e și alți copaci. Mai sunt și alți copaci. O săritură de 4 blocuri. Uop! Ah! Nu mi-a ieșit. În fine. Haideți să continuăm. Haideți să continuăm. Continuăm. What the fuck, ce e aici? Coal! Coal. Să luăm de aici coalul. Spargem aici, facem așa. Și am găsit și o mină. Minecraft Hardcore. Majoritatea știți despre ce e vorba în Minecraftul Hardcore. Și majoritatea vă place Minecraftul Hardcore. Deci am zis să mă apuc să și filmez. Nu știu unde să pun o torță. Se termină, n-are rost să las torțe aici. Nu are niciun rost. Filmăm Minecraft Hardcore aici. Ui. Filmăm Minecraft. Am văzut că sunt destule oși pe aici cum. Yay! Mamă, ce e aici? Unde? Este! Yay! Câtă mâncare avem? Hai că am strâns ceva mâncare. Hai mai repede. Punem furnalul. Punem aici. Punem asta aici. Asta pe aici și punem asta aici. Și noi între timp ne ducem să ne continuăm drumul nostru către Minecraft Hardcore. Să continuăm noi aici. Am găsit aici multe vaci. Văcuța Milka! Hei, văcuța Milka! E prietenoasă cu noi și ne dă de mâncare. Să vezi acum cât de greu să-mi fie mie să vânez. Deja am obosit doar privind. Facem rost de mâncare aici. Gata, le-am luat. Mamă, 5. Hai! Bum, ieși afară. Așa, ne ducem să mâncăm cât mai rapid. Nu mai avem voie să băgăm speed-ul nostru, așa. Băgăm noi acum. Și dă și mănâncă. Hai să mâncăm noi acum. Mâncăm. Să facem și noapte. La fix ne-a nimerit. Aici o să stăm peste noapte, se pare. Că aici vom sta peste noapte. Punem aici un crafting table. Punem așa. Câte luni avem? Doar 2.
Avem doar 2 lână, ne duce să vădăm aia. Nu pleca. Nu pleca fără să-mi dai lâna. Pleca până nu dai lâna. Pleca până nu dai lâna. Haideți să ne ducem rapid. O, deja a început. Nu vreau așa. Unde e crafting table-ul? Am pierdut crafting table-ul. Nu e bine. Am pierdut crafting table-ul și nu e bine deloc. Aici. Gata, ne calmăm. Am făcut patul. Hop. Gata. Ne culcăm. Și ne vedem mâine. O nouă zi. Gata. Hai să vedem ce ne-au lăsat mobii. Hai să ne facem și mini casa. Scheleții casei, vai pe scurt. Zombie, pleacă acasă. Acum e bine să faci PvP. PvP. Haideți acolo în valea aia, că văd că e o vale acolo. Putem să ne facem armură. Cât ăsta am strâns. Dăm cu toporul și strângem 8. Putem să ne facem o armură. Ori, dacă strângem 9, putem să ne facem clay. Am găsit și clay, norocul nostru. Am găsit clay și mult. Haideți să facem uitați așa. Așa să facem așa. Că o să ne fie mult mai simplu. Spargem asta de aici și asta de aici. Spargem așa, spargem noi. Spargem acum la clay de ne vine rău. Am găsit o grămadă clay. Mamă, ce gălăgie. Vecinii, mamă. Vecinii râd până se aude aici, în fine. Vecinul cu bormașina, bum. Haide să mergem noi să ne facem căsuța sau scheleții. Nu. Scheleții, am găsit și tobleci și putem să ne facem. Hai, vino ca. Nu, ce oaie nesferită. Haideți. Cred că merge să spun de asta pe cap. În fine. Haideți să punem asta așa. Știi, strângem. Unul câte unul. Asta strângem unul câte unul acum. Haideți. Strângem unul câte unul. Punem crafting table-ul. Punem aici. Ne facem un de ăsta și niște de-ăștia. Așa. Punem pe noi. Pickaxe în mână. Hei, cam atunci cu acest episod. Cu acest prim episod, nu uitați să dați like și să vă abonați. Cam atunci cu acest episod și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!